Salutare, dragi prieteni! Astăzi avem atât vești bune, cât și vești mai puțin bune. Știm foarte bine că duminică noaptea ucrainenii au avut atacuri masive cu drone asupra Rusiei. A fost atacată Moscova. Au existat pagube inclusiv în cartierele rezidențiale rusești. Știm foarte bine că barajul de la Belgorod a fost distrus, iar apa se inundă în spatele frontului rusesc. Pokrovsk încă rezistă, dar, din păcate, Kupiansku deja este penetrat de către ruși. O să vă prezint hărțile Deep State să vedeți cât au reușit rușii să intre în adâncime în Kupiansk. Practic sunt în mijlocul orașului, au reușit să-i prindă pe ucraineni într-o semi-încercuire, ca să spun așa. Dar să nu ne lungim, trecem la subiectele principale ale analizei noastre de astăzi. Ungaria vrea să creeze o alianță anti-ucraineană cu Republica Cehă, Slovacia și acest lucru vor să-l facă în interiorul Uniunii Europene. Spune pe față consilierul lui Viktor Orban. Financial Times spune că Rusia și-a intensificat ofensiva în est, iar situația din jurul orașului Pokrovsk s-a înrăutățit vizibil. Estonia este pregătită să doboare avioane rusești dacă este amenințată de către Rusia. Cel mai masiv atac inamic din ultima vreme a fost respins în zona Dobropilea cu o durată de peste 6 ore. Avem imagini cum coloanele rusești deblindate sunt lovite și ard pe drumurile de acces către Pokrovsk. Serviciul de securitate de informații militare al Ucrainei, GUR, îl lichidează pe fiul unui general rus și publică imaginile acestei lovituri. Iată cum intră Sahalinul în întuneric în urma loviturilor cu drone ucrainene. Da? Pac. Au lovit o centrală sau un transformator important din această zonă. Va fi o iarnă lungă și grea nu doar pentru ucraineni, ci și pentru ruși. Ceva foarte interesant, nu? Ucrainenii folosesc coloana sonoră a unei melodii a Irinei Elimes. Da? Și vreau să vă mai arăt această filmare. Este vorba despre atacul ucrainean cu drone. Și televiziunea rusească, o televiziune rusească a spus adevărul într-un mod accidental. Deci a spus că ucrainenii i-au copleșit pe ruși să vadă dronele cum zboară. I-au copleșit pe ruși la Pokrovsk. Aici este zona Dobropilea, unde ucrainenii au avut un atac masiv cu drone împotriva pozițiilor rusești, lucru care ajută foarte mult infanteria și infanteria ucraineană, așa cum știm, este în inferioritate numerică față de infanteria rusă și atunci această inovație cu drone mi se pare lucru foarte, foarte interesant. Iată, sunt roiuri de drone ucrainene deasupra Pokrovskului, deasupra liniilor care duc către Pokrovsk. Nu sunt efectiv în orașul Pokrovsk. Ungaria vrea să creeze o alianță anti-ucraineană cu Republica Cehă și Slovacia în Uniunea Europeană, spune consilierul lui Orban. Directorul politic și consilierul premierului maghiar Viktor Orban a declarat că Ungaria încearcă să se unească cu Republica Cehă și Slovacia pentru a forma o alianță anti-ucraineană în cadrul Uniunii Europene. Balázs Orbán spune că Orban speră să facă echipă cu Andrei Babiš, al cărui partid populist de dreapta a câștigat recent alegerile parlamentare cehe, și cu prim-ministrul slovac Robert Fico pentru a coordona pozițiile
înaintea întâlnirii liderilor Uniunii Europene, inclusiv organizarea de întâlniri premergătoare summitului. Publicația notează că crearea unei alianțe politice puternice este încă departe, dar formarea acesteia ar putea împiedica semnificativ eforturile Uniunii Europene de a oferi sprijin financiar și militar Ucrainei. Cred că se va întâmpla și va fi din ce în ce mai vizibil, a spus Balázs Orbán când a fost întrebat despre posibilitatea creării unei alianțe sceptice față de Ucraina, care ar începe să acționeze ca un bloc în Consiliul European. Purtătorul de cuvânt al lui Orban spune că aceasta ar fi o reluare a așa numitelor cetățenii de la Visegrad, care includea Ungaria, Republica Cehă, Slovacia și Polonia atunci când un partid eurosceptic se afla la putere la Varșovia după 2014. Din păcate, se aliază oamenii ăștia împotriva unui stat care se apără, unui stat care este victimă a agresiunii rusești. Nu știu cât de moral, spuneți voi cât de moral este acest lucru, să dai într-un om aflat la pământ, da? Sau într-o țară care se luptă din răzputeri să oprească invazia rusă. Financial Times spune că Rusia și-a intensificat ofensiva în est, iar situația din jurul orașului Pokrovsk s-a înrăutățit. În ultimele săptămâni, mici grupuri de forțe rusești încep să se infiltreze în oraș. Publicația notează că situația din jurul Pokrovskului s-a înrăutățit vizibil, deoarece grupuri mici de unități rusești au început să se infiltreze în apărarea ucraineană, slab dotată cu personal, și să se infiltreze în oraș. Lipsa resurselor umane din brigăzile de înaintare a Ucrainei a facilitat detectarea și exploatarea de către trupele rusești a lacunelor din apărare. Echipele de supraveghere a luptei au confirmat, se pare, prezența unităților rusești la sud de liniile de cale ferată care se bifurcă la Pokrovsk. Principalele eforturi ofensive ale Rusiei au rămas concentrate asupra aglomerării Pokrovsk-Mârnograd. În ultimul an, forțele rusești au avansat lent la nord și la sud de cele două orașe, încercând să le încercuiască sau să plaseze rute logistice vitale în raza de acțiune a dronelor. Estonia este pregătită să doboare avioane rusești dacă este amenințată. Acest lucru a fost declarat de către ministrul estonian de externe, Magnus Chaka, care a declarat că țara sa este pregătită să doboare avioanele rusești dacă acestea reprezintă o amenințare, a declarat acesta în cadrul unei conferințe de presă comune cu ministrul ucrainean de externe Andrii Șibiga. Avem toate protocoalele și capacitățile. Estonia face parte din NATO de peste 20 de ani. Alianța este pregătită să-și apere teritoriul, a spus acesta. El a adăugat că se așteaptă la o desfășurare mai mare de arme și la o mai bună coordonare între aliați în cazul încălcărilor spațiului aerian. Ministrul a subliniat că aeronavele rusești au încălcat în mod repetat granițele estoniene, așa că țara sa trebuie să fie pregătită să ia măsuri decisive. În plus, Magnus Chaka sau Chakna a declarat că Estonia oferă Ucrainei 150.000 de euro pentru a sprijini sistemul energetic. Cel mai mare atac rusesc din ultima vreme a fost respins în zona Dobropilea cu o durată, acest atac a avut o durată de peste 6 ore. Ieri, 27 octombrie, luni adică, forțele de ocupație rusești au încercat un atac mecanizat masiv în zona Dobropilea. Garda Națională Azov, care a publicat o înregistrare video despre respingerea acestui atac inamic, ne spune că inamicul a folosit aproape 30 de unități de vehicule blindate în speranța de a străpunge apărarea ucraineană și de a captura așezările Șahove și Volodymyrivka. Potrivit luptătorilor Azov, o caracteristică a acestui asalt, care a durat peste 6 ore și a fost cel mai mare din ultima vreme, a fost implicarea unui număr considerabil de tancuri de către ruși. Inamicul a încercat să complice acțiunile forțelor de apărare ucrainene
prin avansarea echipamentelor în grupuri mici, 4-5 unități, de-a lungul diferitelor rute și în momente diferite. În ciuda acestui fapt, planul lor a fost zădărnicit, se arată în raport. Astfel, datorită aranjării timpurii a pozițiilor inginerești, de geniu ucrainene, și acțiunilor coordonate în principal de către echipajele de artilerie și echipajele forțelor sistemelor fără pilot, atacul a fost respins cu succes. Drept urmare, rușii au pierdut 15 unități de echipament, 2 tancuri, 12 vehicule blindate de luptă și o unitate de vehicule de transport pasageri, blindată și aceasta. Infanteria inamică care a fugit din blindate a fost distrusă de către dronele FPV. Curățarea locurilor în care aceștia au fugit continuă, a declarat Azovul. Dar hai să vedem despre ce este vorba. Să vedem coloanele. O lăsăm așa pe încet. Vedem primele 3 blindate cu un tank în frunte. Oamenii au încercat să le și cumva să le camufleze, dar așa cum se poate vedea, războiul modern, războiul din ziua de astăzi, nu lasă nicio șansă unor astfel de pătrunderi. Vedeți cum explodează rând pe rând blindatele rusești. Dronele sunt cauza acestei imposibilități a rușilor de a penetra frontul ucrainean, de a penetra masiv cu aceste blindate. Iată cum ar precum torțele. Da? Deci dronele ucrainene au reușit să zădărnicească și acest atac. Iată o nouă coloană care a fost luată la țintă de către unitățile fără pilot, dronașii ucraineni. Și trecem la ziua 1343 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, rușii au pierdut 1060 de militari, 6 tancuri, iată apar și cele 2 pierdute la Pokrovsk, mai precis la nord de Pokrovsk, la Dobropilea, 28 de vehicule blindate de luptă, 8 piese de artilerie, 2 lansatoare de rachete, ucrainenii reușind să doboare 108 drone rusești. O analiză interesantă a celor de la Kyiv Independent ne arată cum Serviciul de Informații Militare Ucrainene GUR îl lichidează pe fiul unui general rus și publică imagini cu această lovitură. Este un articol mai amplu din care spicuim. Restul îl găsiți în comentarii, link în comentarii. O operațiune a serviciilor secrete militare ucrainene GUR a ucis fiul unui general rus în regiunea Zaporojie, a anunțat agenția ucraineană pe 27 octombrie. Locotenentul Vasil Marzoev a fost ucis de către o bombă cu planare, după ce operatorii de drone din unitatea sa au observat mișcări în satul Plavni, a anunțat GUR într-o postare pe Telegram, adăugând că și el se afla la poziția acestui atac în momentul desfășurării atacului. Vasili cel lichidat este fiul generalului locotenent Arkadi Marzoev, comandantul armatei a 18-a de arme combinate din Districtul Militar de Sud al Forțelor Armate ale Federației Ruse, care este implicat în comiterea de crime de război împotriva civililor ucraineni din Herson, a declarat GUR. Da, hai să vedem despre ce este vorba. Îl vedem pe Vasili Morzaev și pe tatăl acestuia, care și-a trimis fiul, l-a îndrumat pe o cale greșită în viață, pe calea crimelor de război. Da? Facem un pic mai încet că melodia, cum ar veni, desenele animate și animația bate filmul, da? Așa cum se poate observa, ucrainenii, kazacii ucraineni sărbătoresc această lovitură asupra
unui criminal de război. Trecem la hărțile Deep State, să vedem dacă au existat modificări ale fronturilor și o să facem o verificare, să vedem de la începutul lunii, de la 1 octombrie până la data de 26, când avem, mai dăm un ochi să vedem dacă nu s-au publicat și pe 27, din păcate nu. Și așa cum vedem, în zona regiunii Sumă, rușii au reușit să avanseze puțin, dar au avansat aproximativ 2-3 km pătrați în această zonă, da? Dacă mărim să vedem la scara de 1 km, vedem această zonă, aproximativ 3 km pătrați, nu mai mult, pe care rușii au reușit să o ocupe. În regiunea Harkivului vedem că de la începutul lunii până în data de 26, rușii au reușit o înaintare către Vovchansk, așa cum se poate observa din această simulare grafică. Eu zic că este undeva un avans tot așa de 2-3 km pătrați, nu mai mult. Dar rușii au reușit să deschidă un nou front între Sumă și Kupiansk, așa cum se poate observa în această zonă, înspre Veliki Burluk, în care au reușit să avanseze chiar în ultima zi, dacă o luăm spre 25 spre 26, da? Au un avans destul de mare, de aproximativ, zic eu, undeva la 7-8 km pătrați. Kupiansk, în momentul de față, este stabil în ultimele 24 de ore, dar dacă luăm avansul rusesc de la începutul lunii, observăm că rușii au reușit să pătrundă până în centrul orașului Kupiansk, uitați aici, da? Așa cum se poate observa, se observă foarte bine, și au reușit să-i prindă pe ucraineni cumva într-o semi-încercuire. Să sperăm că rușii nu vor reuși să captureze soldați ai armatei ucrainene în această zonă. Mergem mai departe să vedem ce s-a întâmplat în zona Pokrovskului și observăm că rușii au avut un avans minor la Nikanoriivka în ultimele 24 de ore, undeva la un sfert, o treime de kilometru pătrat, nu mai mult. Dar, per total, dacă ne raportăm la întreaga hartă a frontului în ultima lună, observăm că rușii au cam fost respinși din mai multe zone, lucru pe care vi l-am prezentat în materialele anterioare. În interiorul pungii Pokrovskului, vedem că de la începutul lunii, rușii au avut un avans mic, dar consistent, până la porțile Pokrovskului, așa cum se poate observa în această imagine, da? Vedeți, aici este intrarea în Pokrovsk, aici e Pokrovsk, aici o suburbie a Pokrovskului. Din păcate, hărțile nu sunt actualizate pe 27 octombrie, așa că o să ne rezumăm și la ceea ce ne spun cei de la Institutul pentru Studiul Războiului. Vă mai prezint un mic avans rusesc, pe care l-au avut rușii în această zonă a Zaporojie, la nord de Zelenihai. Vedem că rușii au reușit un avans de aproximativ 3 km pătrați în această zonă. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 27 octombrie în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului cu principalele știri. Kremlinul își intensifică eforturile de război cognitiv menite să constrângă Statele Unite ale Americii să ia decizii favorabile Rusiei cu privire la războiul din Ucraina, inclusiv prin învinovățirea Statelor Unite pentru propriul eșec al Rusiei de a se angaja în mod semnificativ în negocieri. Oficialii de la Kremlin au continuat să respingă armistițiul propus de către Trump, reiterând în același timp angajamentul Rusiei față de obiectivele sale inițiale de război. Deci, capitularea și sugrumarea Ucrainei. Rusia a continuat eforturile de a-și intensifica acțiunile nucleare ca răspuns la respingerea de către Trump a testului cu rachetă rusească Bureveșnic, da?
Trump a declarat pe 27 octombrie că Putin ar trebui să pună capăt războiului din Ucraina în loc să testeze o rachetă cu propulsie nucleară și a menționat că Statele Unite au un submarin nuclear staționat în apropierea Rusiei, care nu trebuie să parcurgă 8.000 de mile, referindu-se la afirmațiile Kremlinului, conform cărora racheta Bureveșnic a zburat 14.000 de kilometri sau 8.700 de mile. Da? Purtătorul de cuvânt al Kremlinului, Dmitri Peskov, a susținut că testul cu racheta Rusia nu ar trebui să tensioneze relațiile SUA cu Rusia, mai ales că relațiile sunt deja la un nivel minimal. Medvedev, care este președintele Consiliului de Securitate al Rusiei, care reprezintă frecvent pozițiile marginale ale Kremlinului și comunică direct subtextul mesajelor altor oficiali ruși, i-a felicitat pe prietenii Rusiei pentru testul rachetei Bureveșnic pe contul său X în limba engleză, în încercarea de a amenința adversarii Rusiei. Da, știm foarte bine, rușii când sunt la pământ, scheaună precum o javră, după ce tot ei au atacat. Da? Ei au atacat, acum șoiau și apoi scheaună. Șoiau economic, la asta mă refer, pentru că Statele Unite ale Americii vor să înlocuiască petrolul rusesc cu petrol venezuelan, așa cum v-am mai spus acum 2 zile. Se pare că comandamentul militar rusesc renunță la prioritățile operațiunilor ofensive din zona tactică Dobropilea pentru a se concentra asupra Pokrovskului. Atacurile ucrainene asupra barajului rezervorului Belgorod, la sud-estul orașului Belgorod, și la 11 km de granița internațională de-a lungul râului Siverski-Donetsk, degradează, se pare, pozițiile rusești în zonele de frontieră la nord-est de orașul Kharkiv. Baloanele care zboară în Lituania din spațiul aerian belarus împiedică operațiunile de pe aeroportul din Vilnius. Și vedem despre ce este vorba în această simulare grafică. Forțele ucrainene au avansat recent în apropierea Kupianskului, Pokrovskului și Huiaiopole și în zona tactică Dobropilea, iar forțele rusești au avansat în nordul regiunii Kharkiv, v-am arătat la început și în hărțile Deep State, și în apropierea Pokrovskului și Huiaiopole. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului cu axa nordică, Sumă, Kharkiv, Vovchansk, Lugansk, Kupiansk, Borova-Liman, I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know it. Dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!